mântuirea e fapta milostivirii lui Dumnezeu, prin care ne scoate din păcat dacă vrem și ostenim și noi. Dacă însă nu vrem, cu sila nu ne mântuiește nimeni. Calea mântuirii, prin urmare, ne desprinde de pământ spre cer, ca pe unii ce știm că de la Dumnezeu am ieșit și iarăși la Dumnezeu ne întoarcem și lăsăm lumea. Fericit cine se întoarce. Vrășmașii mântuirii sunt aceștia: lumea, trupul și diavolul. Prin lume se înțelege categoria păcatului, adică turma oamenilor necredincioși, cei ce din toată voia s-au unit cu sfaturile dracilor. E lumea pentru care nu s-a rugat Mântuitorul. E gura satului, gura vecinului și de multe ori gura și faptele celor dintr-o casă cu tine. Aceștia sau lumea îți iartă orice ticăloșie ai face, dar nu te iartă nici de cum să le iei cu un pas înainte și să te faci mai bun. Cine vrea să biruie această primă piedică în calea mântuirii, are la îndemână răbdarea, iertarea și rugăciunea. Răbdarea răului, iertarea fraților și rugăciunea în ascuns au mare putere înaintea lui Dumnezeu. Când protivnicul mântuirii noastre se vede bătut la prima piedică, cea mai ușoară, stârnește o a doua piedică prin vicile trupului sau o iubire trupească de sine. Trupul îl biruim prin osteneală, foame și lepădare de sine. Rugăciunea și postul scot dracii poftei și ai mâniei din trup. Toată lupta aceasta să nu se ducă fără îndrumarea unui duhovnic iscusit, care știe cumpăni pentru fiecare ins aparte măsura, trebuința și putința fiecăruia. Sufletul care se mântuiește este acela care nu mai trăiește pentru sine, ci pentru Dumnezeu. În calea mântuirii sau a întoarcerii noastre acasă se mai ridică o stabilă. Vrășmașul însuși, puterea răului în persoană sau îngerul rău. Asupra diavolului avem aceste trei arme. Întâi numele Domnului și al Maicii Domnului. A doua armă împotriva puterii vrășmașe este Sfânta Cruce. Iar a treia armă de apărare este smerenia sufletului. Deci chiar în ceasul tulburării tale să zici în adâncul inimii: pentru păcatele mele pătimesc acestea, Doamne, izbăvește-mă de ce rău. Căci vede Tatăl osteneala Fiului și nici de cum nu lasă. Dumnezeu este